ăsta e un videoclip nou de Brawl Stars. Noi suntem pe Brawl Stars cu Heca, să știți, uitați, este contul meu. Sunt foarte fericit pentru că tot mai mi-a picat și mie Crow, prima mea legendară, dar nici mitică n-am. Și jucăm împreună alături de fratele meu Rareș. Salut! Mamă, ce arse sunt. Nu cu voi vorbeam, numai că acum am niște floricele și sunt foarte arse. Haide și tu, ready? Știi că ai gură, nu? Adică poți să vorbești. Eu Păi de ce nu vorbești? nu știu. Pa, pa, pa. Bom. Șacalaca bom. Bum, bum. Dacă mai audiți alte Brawl Stars, adică două Brawl Stars-uri în afară de al meu, este al verișoarei mele, pentru că și ea se joacă Brawl Stars în acest moment. După invitați-mă și pe mine. A? După invitați-mă și pe mine. Ok, O să ne jucăm unul de 3. ok. Și surprinzător pentru că acum merge bine netul. Vezi că te vede. Vino cu mine, vino cu mine. Hai, Rareș. Eu prin... Ce nervanții botul ăsta. Vino! Vin, stai! Nu mi se pare nervant botul care se spawnează așa de... Nu. Tot pe noi e! Unde de ce nu mai pe noi botul ăsta? L-am bătut de 2 ori pe bot. Mai vine tot la noi mai repede. Am câștigat. Omoară! Ei, bun. Haide, du-te ale! Du-te ale! Stai că nu m-am viață. Ai viață. Cât de viață are? Are 7000. Acum mai și ocolești. Na! Vezi că mori. Dar păi nu puteam găta pe domeniudă. Mai aveai destulă viață rară și că m-am uitat și eu. Puteai să câștigi. Tableta mea era aură. Nu contează locul 2, ok. Când au venit astea? A? Când au venit astea? Mai devreme. Când eram eu la baie. Te cred că erai la baie. Eu nu zic să te duci pe la... Că tu ai ales să faci această mare greșeală. Tu ai făcut-o, tu ai vrut, tu ai făcut. Nu contează, băieți, că am murit. Suntem ok. Să nu începeți în noi până nu termin eu asta, da? Ok. Voi, fă tu brawlerilor tăi. Arată-ți toți brawlerii. Oh, ok, băieți. Ăsta e Colt cel mai maxat al meu. Am și gadgetul și star power-ele. Asta e Shelly care tocmai s-a băgat un gadget nou. Nu l-am testat. Testează-l după ce termin eu. Da. Vrei să jucăm niște friendly game? Da. Pe Nita, băieți. Uitați-o frumos pe Nita. Cu gadgetul. Pe Roza. Cred că știi de ești pe un meci. Poco. Sunt bobe. Bull. Brock. Frank. El Primo. Rico. Barley, Jessie, Bo, Bibi, Dynamite, Daryl, 8-bit. Am luat un big box. Bine. B. N-am primit nimic. Penny. Carl. Pam, Jackie, Tic și Crow. Băieți, haideți să vă zic cum mi-a picat Crow. Invităm. Ok, hai că stai un pic să mai întâi să dau pe friendly game. Ok, bye, invităm. You are already in. Îmi zice you are, că sunt în alt team. Păi trebuie să ieși din team. Acum nu poți. M-a ajutat. Friendly game.
Stați un pic că vă invit. De ce? Cum te cheamă? A, așa. 12Q. Poftim? 12WBQ. Deci să ne dăm volumele jos de rog ca să nu se audă ce vreau la rege. Poftim? Să dăm volumul foarte jos ca să nu se audă ce vreau la rege. Ok. Stați un pic. E bine. Da, eu. Băieți, am deschis Megabox, am văzut că e 6, după aia m-am... Singur? Păi și eu joc singur. Toți jucăm singuri. Și să nu vă uitați în tableta și telefonul celuilalt. Nu uităm telefoane sau tablete rare și... Deci am deschis Megabox, am văzut că e 6 și m-am grăbit foarte tare. Bam, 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 bam și după aia văd că e greu. Eram cu gura mască, mi-a picat un El Primo în echipă. Eu sunt cu un pro, care e chiar bun. Eu sunt cu Nani. Nu mă așteptam să fiu. Bombă, omor pe cineva. Bombă e omoră Bibi, bombă e Bibi. Știu. Când s-a uitat în telefonul meu, m-am uitat și eu în tableta lui. Ba, a murit. Dacă n-ai voie, trebuie... Dă-ne spectate. Acum vă dau spectate. L-am găsit pe bombă. Waiting for a spectate. După ce îl omor pe bombă, dai leave match. Ca să jucăm. L-a omorât altcineva pe bombă. Pe shotgun. Dar fie să dezvolt. Hai să ne arătăm. Bine, Sara Ferei. Ok. Tu fie erai. Am murit. Eu eram Carl. Carl? Crow. Da, rău. Ok, nu vă uitați. Voi să nu vă uitați. Stați un pic, băieți, că trebuie să-mi pun laptopul la încărcat, că nu mai are baterie. Ei, băieți și fete. Poate astăzi, dacă mai intru pe Fortnite, o să fac și un videoclip cu Fortnite. Ce sper. Poftim? Deci, mama, sunt cu Anita. Eu cu Danemark. Eu cu un bo. Eu văd bombă. Eu don't like me. Dar dacă stau pe loc mult timp, nu mai apare chestia aia pe ecran, știți? Mor. Serios, răjești distrau. Da. Am un Tara în Serios. echipă. Bravo. Voi ce aveți în echipă? Eu am bo, care avem aceeași viață. Eu v-am zis că am un Danemark. Am zis că am bo. Sara, tu ai murit definitiv. Nu, da, că mi-a murit și cu echipierul. Sub 4 HP, am scăpat 4 HP. Not really. Ai văzut că sunt 4 HP și am Te scăpat? Da, vreau să văd ce face Gege. Ce șmecher e Gege, tu faci asta mai lungă. Da, ce blur. Stai un pic că trebuie să mi se facă din nou. Ok. Am câștigat. Bombă, când mor este? Nu știu. Acum am murit. Asta cred că mai fac Acum un să nu episod vă cu Brawl cu uitați. Hack. Să nu vă uitați. Dați ready. Trebuia să dai... Dați live, vă rog. Nu. Eu. Hai să ne zicem broderii. Nu, eu sunt în echipă cu Shelly. Eu sunt în echipă cu Danemark. Eu sunt cu Jean. Ești cu botul, nu cumva? L-am văzut pe botul ăla care... Eu sunt... Ghichez cu ce sunt eu. Nu știu. Cine a murit? Al meu. Rareș? Nu al meu. Și Rareș, da. Nu, eu nu am murit. Rareș a pierdut. Da, dar eu n-am murit. Eu murisem înaintea. Era cu echipierul meu. Praf? Da. Mor! Îmi dă cineva spectit? Nu sunt eu pe spectei pe tine.
A, ești roza. Așa. Sunteți doar voi. Lasă-l pe Alex să câștigă. Nu. Suntem pe viață și moarte aici. Hai că viață. Mă, încep să mă enervez. Dacă stau în băș, primesc 200 viață. Vrei că Ei. asta nu mai are scupare. Ha, ha, ha. Nu cred eu și în sfârșit. Cine m-a rugat cu tine în echipă? Sara! Eu joc cu... Băieți, acum joacă verișoara mea pe telefonul meu, pe telefonul meu. Eu... Dați toată lumea ready. Ți-am dat din greșeală Eu swap. joc cu Stai să le cu cine care să voi joc. nu știți căram. Îți dai seama că ne uităm în tableta lui? V-am dau. Dynamite. Știam că l-ai. Eu nu... Aproape l-ai pe edit. Eu. Hai, mi-a dat de ready. Dacă vă întrebați ce mâncăm popcorn. Le-am zis. A, da? N-am auzit. Era cumva când eram eu, știi tu unde? Da. Da. Eu joc cu boss 3. Bot poate. 3. Bot poate. Bot 3. Uite Bună pe bombă. bombă. L-am văzut. A murit bombă. Bam, bam, bam. Here comes spam. Aoleu. Aoleu. Eu m-am dus în bătaie. Sunul. Boții nu știu să facă timp, nu? Boții nu știu să facă timp, nu? Ben. Bam, bam, bam. Here comes spam. Am ultimata. Mi-am dat-o. Vezi că e pe loc. Ah! Îmi dădeam din greșeală loc de să trag, dădeam gadgetul care nu puteam să-l folosesc. Uite-l. Fără tine. Bam, bam, bam. Here comes spam. Deci nu jucați în echipă? Nu jucam în echipă. Suntem sub acoperire. Sara dă pe solo. Și mă tot în alt. Nu. Dă pe... Jucați în echipă. Trebuie să aleg mapa bună. Cine sunt ăștia? Acum îmi dă mie telefon, Sara? Nu mai vreau să Alex? mă mergi. Cine sunt ăștia? Ăsta sunt eu și ăsta e un bot. Asta e o mapă bună. Solo. Alegeți-vă personajul. Gata. Poți să joc tot episodul. Vrei să facem un challenge? Gata. Ce? Să joc eu tot episodul pe telefonul tău. Te rog. O ai măcar pe Bibi, da. Bibi, like, o ai deja. O ai măcar pe Bibi, da. Dar ridic la 12 WQ. Rareș de ready. Uita să vă banana Vă place mapa care am ales-o? Da, asta e preferata mea. Și a mea. Și a mea. Chiar dacă e deosebit, ne-am observat să știe. Să nu ziceți cu cine joc. Cu Bull. Nu le știi. Te-am văzut. Eu nu Eu sunt o Bibi. Nu m-ai văzut? A, te-am văzut. Au cred că întreb. Eu sunt un erpim. Mă Dacă enervez mă super vezi- tare Frank-ul ăsta. Dacă mă vedeți, să nu mă atacați. De ce? De ce? Că nu vreau să... Nu, mă rog. Vreau să facem un challenge. Ce cine? Să stăm pașnic. Nu, suntem deja, facem de un challenge. Eu mă joc pe telefonul lui, nu? Nici măcar nu știu dacă le accepte, dar tot este. Ai, că la ce Regi, unde ești? Da, exact, am Mai luptat. trăiești?
apărut. Din buș, pentru că sunt foarte multe bușuri, ai uitat atâta? Bravo! Eu v-am dat riv. Ce pățiraș. A dat Ip. Riv, riv, Iv, Iv, riv, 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 Iv, Iv. Încă un meci și gata. Bine. Jocul. Nu o să ghiciți niciodată cu cine joc. Veți sau veți Da, pentru ghici? că noi joc cu voi. Iar tu ghicești, Alex? Eu nu ți mă las văzut niciodată. Da, ce viață! M-am lăsat văzut. Ah, bot! Bot! Nu! M-a omorât un bot, nu-i corect. Bă, pe mine și pe mine m-a omorât. Mai jucăm un meci? Probabil că știe o dată. Pe telefonul tău, pentru că eu nu știu. Chiar dacă nu-ți primești trofee, și faci mai când îți primești trofee. M-am mânecat. Ok, scuzați pentru dificultățile tehnice. Cine face repei ca extra noastră? Rari. Ce face reproreș? O să ghiciți în viața voastră cu cine joc. Da. Cu cine credeți? Barley. Cine? Barley. Nu, de ce ai jucat cu Barley? Nita. Nu joc nici cu Nita. Roza. Nu? Jackie. Nu, n-ai văzut să uiți. Crow. Nu. Ghiși cu cine joc? Cu cine? Nu, ghiși. Păi, prima dată ghiciți la mine. Spar pe toată lumea cu ăsta. Asta ghiciți în viața voastră. A, știu cu cine joc. Cu cine? Elbit. Va da joc cu el. Va da joc cu el. Oh, oh. Cum ai ghicit? Pentru că ai zis cu ăsta are pe toată lumea și mi-am dat seama că e bidul pe tot. Unde ești? Am omorât un broc. Eu am o serie de echipă. M-a omorât ăla. Serios? Ți-am crezut că mai ești încă în viață. Into the beat, I must admit. Come on you. Te-a omorât? Ah! Te-a omorât? Nu, ai văzut câtă viață aveam? Da. Ai stat pe ora să te mai dea o dată în viață? Nu, am pe cealaltă. Vezi că... Vezi că unul e în buș. Eu, dar lasă-mă acum. Sunt doi de ăștia! Da, mai e un bun în bușul celălalt. Sunt 3 player, nu 5. Lasă-i să se bată singur. Ce? Mai ești doar tu cu ăla. Am câștigat. Bravo. Masi. Erai tot cu bun erai! Mai trebuie să câștig un ăsta. Tu nu te mai joci cu noi? Nu. De când? De tine ori? O să joci pe asta și să joc un meci? Ca să-ți iau ăla? Ok. Ca să-ți iau chestie. Alex, uite, ce noroc are Rareș. Am putem 40 de dolari și vrei drămuri. O să primești 20 de gemuri. Câte gemuri are? 10. I-am 48. Poți să schimb brotherul? Da, poți să joci cu cine vrei. Bine. Joc cu Nita. Eu cu Barbie. Unde e Nita? Că știu care, că dacă nu ai... Doamne. Cu cine joc în echipă? Ești pe solo. Nu ești pe solo? Vezi? Sunt și fete. Cred.
că pe meciul ăsta o să închid episodul. De ce? Pentru că deja au trecut 20 de minute și poate mai fac una cu Brawl cu Hack. Ok, vom face și un quiz cu licește brawlerul. Cine face? Nita! Ce credeți? Cred că Daryl. Da, bravo! Altcineva face... Cine face așa? Nu știu. Dar cine face? Rosa, my name, Roza. my game. Da, Roza. Și eu joc acum cu Roza. Cine face? Frank. Ștefan de la Craiova. Bravo! Dar vrei să-ți cumpăr 30 de mărcăsii asta? Nu. Vreau să iau astea două și după aia să iau ăsta. Dar vrei să-ți dau gemări, că oricum n-ai ce să cumperi? Hai, te rog să ajung mai repede la 70. Nu. Hai, cine nu vrea să ajungă mai repede la 70? Uite cât de puțin mai am. Cine mă ajută să facă la 65? Să cumpăr. Nu, X. Hai de E rare. contul meu. Rare, dacă faci asta, o să-ți primești pe ăsta. Îl vrei? Nu, dacă iau astea, o să primesc skin-ul ăla pe Brock. Bine, tot e bun. Și oricum o să-l primești și pe Sergi, nu? Unde-i Sergi? La TV. O să-l primești și pe Sergi totuși, nu? Nu, o să primesc doar skin-ul ăla pe Brock. Bine, o să după aia... Și pe Megalox. Hai de Rareș. Bine. Yay! Ok, acum te ajut să iei și asta, da? 600 fix. Mai puțin. M-am plictisit. Ai închis filmarea? Mm-mm. Adică noi ne certam pe filmare? Da. Așa ne-ai spus! Bine, băieți, că atât cu acest episod. Dezabonați-vă de la el. Bun. O să fac un video și cu Brawl cu Hack. Ba nu. Bă, da. Cârnați. Mm? Cârnați. Bine, băieți, vă pup. Pa, pa!